Bună dimineața, că e ora 4:49 la mine. Am făcut întura de noapte, până la orele 6 mai am puțin. Până să plec acasă, că am un pic de lucru. Azi facem live. Nu să facem live, azi fac și un video. Cam și mă ocup și acasă, că am treabă. Că sunt azi sâmbătă și duminică acasă. Cam de luni, marți, miercuri lucrez și tot așa. O zi liberă, premieră. Vreau să vă spun că vreau să încep și eu să fac YouTube, vreau să fac live, dar pentru live îmi trebuiește 50, îmi pare că de urmăritori. Eu un băiat simplu. Asta e. Unii muncesc, că-ți vă arăt un pic mai încolo. Vreau să văd cine se uită la filmările mele, cât suntem. Dacă aveți plăcere, am și TikTok, Ruslan te pizdesc, no-name. O să vă scriu și aici. Vreau să fac și YouTube. Vă dați seama, vă povestesc viața mea, vă povestesc de toate. Va fi YouTube de toate și se întâmplă, să fac și live, numai că trebuie să dezblocăm. Vă rog frumos, poate dați aici un follow. Scrieți-vă, uitați-vă, urmăriți-mă. Încet, încet să fac timpul și live. Cred că vă pup. O dimineață plăcută. Băi, Ruslan vă iubește.